pe Delia, să vedem ce vrea să transmită Delia echipei. Vreau să transmit echipei mele de aici și de acasă, știu ele că în teorie nu pun presiune. Dar vreau să se simtă bine, să-și găsească în Avon locul, asta mi se pare important, să-și găsească aici locul în care să simtă că au o familie, că suntem niște prieteni, asta vreau să simt în primul rând. În afară de orice, de bani, de competiții, vreau prima dată să fim o echipă. Felicitări! Asta înseamnă să fii în sincron și așa cum zona 054 a fost în acest moment și este în continuare pe scenă, oricare dintre celelalte zone poate fi aici, așa că luptați să fiți aici pe scenă pentru cea mai bună zonă. Aplauze încă o dată pentru zona 054! Și să știți că mai avem o surpriză pentru voi. Nu doar dansul, nu doar florile, nu doar cadourile. Avem o surpriză pentru voi extraordinară, dar pentru asta va trebui să vă așezați la masă. Pentru că avem ceva fantastic. Pentru că voi ați avut puterea și talentul în sincron, așa că o să vă invit tot în sincron la masă. Asta voiam să zic, în sincron un pic la masă. Pentru că avem o surpriză pentru voi. Minunat! Pe masă, Toată atenția și o cameră acolo. pe masă, în timp ce ați fost distrase aici de atenție, pentru că de asta m-am chemat pe scenă. Pe masă veți găsi o explozie de bucurie, pentru că vreau în sincron, Nu deschide. în sincron, așa cum ați făcut-o și până acum, cu talent și dedicație, să deschideți în sincron acele cutii cu explozie de bucurie. Hai Sunteți să vedem pregătite? cum vă organizați. Haide! Doamnelor și domnilor, în sincron, 3, 2, 1 și... Oh! Confeti, artificii, muzică și dans pentru 054, o zonă câștigătoare minunată. Roxana, îmi place și mă simt atât de bine aici la Avon. Îmi pare rău așa că parcă ne apropiem de final. Nu ți se pare că a trecut cam repede ziua asta? Imediat vine ianuarie, mai avem încă o conferință de back to